Am revenit la Duster un pic pentru Cheddar, care pare în aceeași notă precum cel pe care îl primim noi la români. Ăsta este configurația hibridă, care e destul de interesantă și avem și un mic modul interactiv aici, dar eu știu deja informațiile și nu o să mă axez neapărat pe acela. Ăsta este un motor numit H4M. El derivă așa conceptual din K4M, care a fost un 1.6 de 1598 de cm3, pe care l-a produs doar Renault. Ăla era motor 100% Renault, care avea admisiile alea puțin ciudate pe deasupra motorului, iar ăsta este un motor care provine din trecut și exact asta este abordarea pe care toți o practică pentru hibride. Ford Kuga are un motor de Mazda din 2001, pe Mondeo la fel, un motor de 2 litri. Toți folosesc niște configurații mai vechi simple. Asta este un 1.6 aspirat de 1598 de cm3, de vreo 91 de cai și parcă 148 de Nm, care nu are turbo, este cu injecție multipunct, cu mai multe tipuri de injectoare, în sensul că sunt dublate. Pe partea de admisie avem galeria, care în realitate la motorul de pe mașină este din plastic, din ce mi-aduc aminte. Aici de motiv estetic este făcută metalic, pentru că trebuie să și reziste apăsărilor pe aici. Și se poate vedea rampa de injectoare multipunct, câte două pentru fiecare cilindru. Din simplu motiv că e mai eficient să ai două șprițuri mici, cu debit mic, dar separate ca să acopere o suprafață mai mare, decât unul singur. Și asta este rampa clasică cu alimentarea pe partea aceasta de aici. Nu are un senzor de presiune sau retur pentru că nu necesită așa ceva. Iar în capăt, pe partea aceasta, există un senzor de presiune-temperatură și clapeta de accelerație clasică aici, care este de asemenea răcită, conectată la sistemul de răcire al mașinii. Și aici putem vedea conducta de eghere, care are supapă electrică și care este conectată la un răcitor ce vine de asemenea pe partea de galerie de evacuare. O să arătăm imediat. Motorul acesta are suplimentar distribuție pe partea de admisie cu acest variator hidraulic, care are un fel de vană înăuntru care schimbă poziția în raport cu lanțul care îl antrenează. Și aici putem vedea că acest variator este controlat de un solenoid, iar pe evacuare este pas fix. Ăsta este un lanț de tip Morse, care este inventat de către compania Borg-Warner și motorul, având 4 cilindri, are evident 4 bobine, 2 senzori de poziție arbore și aici putem vedea camele cu acționare pe partea asta de supape în mod direct pe niște pahare cu Diamond Like Carbon, adică este un motor care nu are culbutori, ci trenul de rulare de supape este mult mai compact și în centru, evident, legătura cu partea asta de bujii. Putem vedea pistoanele, care sunt, aici avem și senzori de poziție arbore cotit și pe partea exterioară senzorii de detonație, care ascultă motorul practic. Pompa de apă este electrică pentru că asta este o configurație hibridă. Filtrul de ulei în partea asta de aici, iar pe partea exterioară, pe partea cealaltă de fapt, avem galeria de evacuare cu sonda lambda, monolitul de la filtrul de partea asta de catalizator, că nu are filtru de particule, și foarte important, eghere filtrat, pentru că gazele ce se întorc în admisie sunt filtrate, nu au particule, deci nu fac depuneri pe supape, oricum n-ar fi făcut, pentru că e un motor multipunct ce spală supapele. Și putem vedea legătura cu răcitorul, toată conexiunea asta fiind metalică și înăuntru sunt niște zăbrele aici, prin care trece gazul și printre acele zăbrele trece antigelul, ăsta fiind conectat la sistemul de răcire al mașinii. Ăsta e motorul, unul foarte simplu, aici avem termostatul cu senzorul de temperatură și adevărata minune inginerească este această transmisie multimodală cu 6 trepte. Ea conține două motoare electrice, unul de tip motor-generator și unul de tip propulsor, care însă poate fi și generator atunci când este antrenat de roți la frânări și recuperează regenerativ energia. În funcție de configurație, ăsta are în jur de 47 de cai și ăsta are 20 dacă este hibrid, iar dacă este plug-in hybrid, ăsta are 37 de cai și ăsta vreo 68. Cuplul este aproximativ la fel la ambele variante, adică nu diferă între configurațiile hibrid și plug-in, și transmisia este simplă prin faptul că nu are sincronizare în mod direct, adică nu are sincroane clasice între trepte, este o cutie cu crabot. Și aici putem vedea faptul că motorul generator 1, ăla mic, este conectat întotdeauna direct la motorul termic și el are mai multe roluri. Poate să pornească motorul termic,
poate să fie alternator pentru întreg sistemul electric al mașinii, poate să producă curent care este alimentat într-o baterie de 1,2 kWh pe litiu-ion care este plasat între roți, deci nu afectează volumul portbagajului, sau poate să producă curent care este alimentat direct acestui motor. Și transmisia are 6 trepte. 2 sunt doar pe rulaj electric, mașina tot timpul pleacă electric de pe loc, nu are treaptă de marșarier pentru că este obținută din rotația inversă a acestui motor, și 4 trepte mecanice care continuă după cele electrice. Și motorul acesta termic poate funcționa în seriat de tip hibrid, adică ăsta îl mișcă pe ăsta, tot ansamblul ăsta, nefiind conectat la roți, produce curent care este hrănit în ăsta, în baterie, sau ăsta își trage curent și din baterie și din ansamblul generator, sau poate să meargă în sistem paralel, în care ăsta îl învârte pe ăsta, mișcă și roțile prin transmisie și poate să producă și curent care este hrănit în ăsta, care și el este legat direct la diferențial. Și ai vreo 15 combinații posibile între hibrid serie, hibrid paralel și mers exclusiv electric. Singura chestie e că necesită sincronizare cu ajutorul acestui motor. Ăsta e rolul lui foarte important, în sensul în care atunci când schimbă, de exemplu, din treapta, să zicem, a 3-a spre a 4-a, sincroanele sunt directe și se pot vedea aici. Astea s-ar sparge la o transmisie normală. Ăștia sunt senzori de poziție pe magnet, iar mutarea este electromecanică, adică aceste mișcări se duc sus-jos și stânga-dreapta ca să selecteze vitezele și acest motoraș electric aduce la aceeași viteză constantă transmisia între viteza de rotație a motorului și viteza următoare. Adică îl scoate din 3, egalizează turația cu viteza a 4-a și abia atunci cuplează crabotul acesta ca să nu existe diferență de rotație. Genial acest sistem pentru că este foarte simplu, are proveniența asta de Formula 1 și mi se pare că va avea succes. Ce nu mi-a plăcut mie la acest sistem în test drive este că are anumite sughițuri, câteodată, de exemplu, la 126 de km pe oră, când schimbă din treapta a 3-a în a 4-a mecanică, care în realitate logic este treapta 5 spre 6, pentru că avem 1, 2 electric plus 3, 4, 5 și 6 mecanic, are un sughiț, un hop, o întrerupere și acolo ar mai trebui ei să calibreze. Dacă ne uităm aici, putem vedea, de exemplu, câteva configurații care sunt arătate. Motorul electric mare, ăla care este conectat la diferențial, răcit cu apă. Avem motorul al doilea secundar, care este conectat și la motorul termic prin funcția de generator, dar și la transmisie prin sincronizarea respectivă. Motorul termic pe care l-am văzut prezentat acolo, cu pompa de ulei în capac, nu cu lanț separat, și transmisia asta cu toată partea aia de craboți de funcționare și bateria care are 1,2 kWh și o putere echivalentă de 43 de kW, cea de acolo. Dragilor, ăsta a fost standul Dacia. Hai să mai vedem și ce mai e pe aici, pe la fratele francez, domnul Renault. În sensul în care ăsta e un viitor concept, un buggy, foarte tare roțile astea care nu sunt cu presiune, ci sunt făcute din plastic, într-un material plastic, practic. Asta e un concept, nu știu dacă vreodată va fi materializat, dar trebuie să recunoaștem că arată interesant și probabil elemente de design, cum ar fi o linie din asta, un plastic așa, o să se regăsească pe viitoare modele. Arată clar ca un vehicul de pe Marte și ăsta este motorul acela H4DT, care este cu injecție pe gaz și multipunct. Adică este un 3 cilindri de 1 litru care are odată rampa multipunct de injectoare proprii și o rampă pe GPL, care este conectată acum altfel decât am văzut-o la capotele din mașină. E puțin mai îngrijit făcută și aici putem vedea niște senzori pe partea de admisie de presiune-temperatură, clapeta de accelerație a motorului, pentru că aici lipsește tubulatură care, în mod normal, e prezentă pe motor, și avem în partea superioară modulul de separator gaze PCV, cele 3 bobine de inducție, un senzor de poziție de arbore cu came și este doar unul, pentru că motorul nu are distribuție variabilă pe evacuare, ci doar pe admisie, care este controlată cu un variator de tip vană hidraulică și o mufă de tip solenoid pentru VVT. Distribuția este pe lanț și este un lanț care trece pe zona de peste cei 2 arbori și jos aici în zona arborelui cotit. Ce zici, mă? Hai, ba. Eledan Scarlat de la Top Gear și continuăm aici. Deci avem o distribuție simplă, pompă de apă situată pe zona asta de capac, nu e cu lanț separat. Și aici putem vedea pompa de apă a mașinii,
alternator și compresorul de aer condiționat, un termoflot care se ocupă de răcirea sau încălzirea uleiului după caz. Și aici este o volantă cu partea simplă de ambreiaj. Și ce mai vedem aici? Termostat, care este de asemenea cu senzor de temperatură cu control electronic pe aici. Iar pe partea din spate este monolitul de la filtrul de particule și catalizator, sonda lambda, iar aici este grupul turbo. Uitați-vă ce mică este turbina. Astea sunt palele turbinei și astea sunt cele ale... Nu, asta este turbina și asta este compresorul, adică partea fierbinte și partea rece. Wastegate electric cu actuator cu clapetă și se și vede faptul că e roșu, deci e fierbinte. Mă rog, așa este setată culoarea. Și turbina este de asemenea gresată cu ulei, evident. Are aici conductă de alimentare și conductă de scurgere înapoi în baie. Iar aici este răcită și carcasa cu antigel, care este conectat la partea asta de aici de modul de răcire. Wastegate-ul ăsta electric, aici este plămânul ăla de la instalația de gaz, care este conectat la senzori diversi pe galeria de admisie și cam atât în privința acestui motor.